mulțumim pentru prezența la această lansare eveniment, mulțumim Librăriei Eminescu, care ne găzduiește cu generositate. E o mare bucurie pentru mine să lansez această carte și este o bucurie dublată de faptul că, în sfârșit, îl ascult pe Nicolae Feraru pe viu. În mod obiectiv, nu am avut cum să particip la concertele domniei sale în anii 80, eu eram foarte tânăr, apoi Nicolae Feraru a plecat în Statele Unite, în Canada, făcea foarte multe concerte, așa că nu știam decât după lume, citind această carte și, evident, căutând pe YouTube câteva înregistrări și sunt câteva foarte bune, care are și substanțiale solouri de țambal, dar cântă și cu alți muzicieni, așa că și în această seară avem mare bucurie să-l ascultăm. Vreau să vă spun că eu am avut o remarcă, poate fi o exagerare, s-ar putea să fie o exagerare, dar vă comunic imediat. În momentul în care am deschis un fișier YouTube cu o înregistrare, nu știu dacă e de la Chicago, dar se numește Roma Jazz Set. Și aveți acolo la început un amplu solo de țambal, țambalul mare de concert, și eu am exclamat, dom'le, Liszt la țambal. Și să vă spun, să vă argumentez muzical de ce am spus așa. Nu e ceva gratuit. Am mai vorbit și cu alți cunoscuți prieteni și le-am dat să asculte acest fișier. Datorită sunetului foarte amplu pe care l-a Nicolae Feraru, cu multe armonice, bași bogați, atât în forte, dar și în nuanțele calde, piano, pianissimo, o frazare extraordinară, un simț improvizatoric și o știință a improvizației, care m-a făcut pe mine să rememorez, n-am trăit pe vremea aia niciunul dintre noi, dar din documente, din amintiri, din cărți, din tot ce există, știm că Franz Liszt obișnuia să cânte pe piane Sebastian Rar. Sebastian Rar, un ilustru constructor de piane, de la sfârșitul secolului al XVIII-lea, începutul secolului al XIX-lea și cel care a perfecționat harpa, a făcut harpa cromatică cu 7 pedale ca să poată să cânte toate semitolurile, lui Erard. Pianele Sebastian Erard erau foarte folosite, celebre, cred că erau și scumpe. La un moment dat fabrica se mutase la Londra, din Franța, iar Liszt, și nu numai Liszt, și Beethoven, și Chopin, și mulți compozitori, și Grieg, și mulți alți compozitori și pianiști din secolul al XIX-lea, preferau aceste piane rar pentru sonoritatea lor foarte bogată, foarte amplă. Un asemenea sunet am auzit la țambal și Bușarod nu făcea nicio greșeală când îl compara cu pianul, pentru că țambalul e din aceeași familie, e un instrument cu corzi, cordofon, pianul cu coarde lovite, aici sunt coarde bătute cu ciocanelul. Deci este practic același principiu, iar sonoritățile la un moment dat se pot asemăna. Și ca un detaliu, acum să vă spun un lucru care, dacă e adevărat, eu l-am și scris, o să apară în numărul 4 al revistei noastre Leviatan, care este aici pe masă, numărul intipat. Lista a făcut în 1846-47, un amplu turneu în Ardeal, în țara românească și în Moldova. E turneul în care în 1847, după anul nou, se întâlnește cu Barbu Lăutaru și cred că știți povestea. S-a pus întrebarea, pentru că Liszt avea acest fix, să zicem, să cânte pe pianele rar, care îi permiteau o largă desfășurare și un sunet puternic. Știți că Liszt avea o mână foarte mare, ce o octavă, cred că o decimă, cu prindea cu mâna. Era un improvizator extraordinar, avea o memorie fabuloasă și avea nevoie de un instrument care să sune puternic. La Arad n-a cântat pe piane rar, dar în altă parte, în celelalte localități, și la București, când a venit, și s-a pus problema și întrebarea, spune pe ce piane a cântat, că nu există documente. Liszt, știindu-se că pleca în turneu cu 2 piane, unul, avea unul de rezervă. Și uneori făcea spectacolul, cânta la 2 piane. Acolo, pe scenă sau în salonul în care cânta.
și mai ales cum le-a transportat. Și există impresia, mă rog, sunt niște supoziții că pianele au venit de la Viena pe Dunăre, pe plute de apă, tocmai pentru că drumurile din secolul al XIX-lea erau cum erau și oricât de masiv și de solid era pianul ăsta, era, dacă îl treceai pe niște gropi, îl făceai de praf. Și maestrul Ferraru, care este un virtuos extraordinar, cu o memorie fabuloasă, mi-am dat seama, muzicală, și care are iarăși posibilitatea de a improviza, de a fantaza, de a face variațiuni de jazz. Sunt niște fișiere în care, din folclor, face muzică de jazz împreună cu muzicienii, cântă pe un pian cel mare de concert, am înțeles, țambalul mare de concert, e foarte vechi, are vreo 100 de ani și este el însuși o piesă extraordinară. Ăsta este puțin mai mic, dar cu bași mulți, are 112 cărți, să nu crezi că sunt mai puține, celălalt 132 de cărți. Eu remarc că pe lângă frazările atât de frumoase, pe lângă capacitatea de a cânta foarte fin, foarte catiferat și de a trece brusc la nuanțe puternice, la armonii solide și îndemânarea care de fapt este talent, este har, de a face din acest instrument aproape o orchestră. Sună ca un ansamblu. Asta nu înseamnă că împreună cu distinși muzicieni nu se completează foarte bine. Vă mulțumesc foarte mult. Cartea se află la Leul Beletristică, pe unde ați intrat. Exemplare, aceasta după ce vom încheia evenimentul.